Fools are easily liked and trusted by others, but if you don't want it back, Fancy, but you like that. I'm right back. Fancy's on your nightstand. Never forget I put some in the moonlight. Still eyes, hate you with the blue eyes. I'm terrified. Fancy, but you like that. Toată lumea, eu sunt Opcurama, iar astăzi fac un nou video și pentru canalul meu și pentru canalul Optriad, clanul Optriad. Vom posta la ora 2 din nou, iar astăzi postez pentru absolut toată săptămâna, pentru că, da, să avem și noi timp liber toată săptămâna, dar fac videoclipuri azi pentru toată săptămâna. Deci haideți să începem cu primul meci. Bun, deja asta e primul meci, e clar. Cred că va fi cu ghinion. Nu, cel mai tare, sau chiar mai încet. Na, când să-i trag. E bun. Hai să vedem. Sper să mă au bine, să îmi pun mâna pe microfon. Da, nu prea e nimeni pe aici. Și sper să nu fie nimeni. L-am prins. Nu știu ce vorbesc așa, dar l-am prins. Rahatul ăsta îmi fură dezamursarea. Da, deci prostul ăsta, în loc să ducă să se bată cu ăla, se duce să se dezamurseze. Deci cam așa e lumea. Ca să faceți o idee. Sper să mă aud bine. Da, n-am apucat să mai trag. Am observat prea târziu că e acolo. Suntem la următorul meci în care n-avem bani decât de pistol. Căci 1200 n-a putut să-mi dea bani decât 1000. Așa că aia e. Deci am căzut, nu știu. Ne băgăm aici. Și așteptăm să vină lumea. Da, nu prea vine. Eu tot cred că sunt nebun, dar... Da, vine prin spate. Da, scuzați-mă că nu vorbesc. Aflai prea târziu că tragi de acolo. Rahat. Asta se întâmplă când întârzi. Pe asta cu asta ne luăm. Și eu vă vor lua pe partea asta acum. Mai un ca sigur vin pe aici. E clar, era să-mi bubuiesc pe el. L-a ratat. L-am prins. Mi-e frică să nu o prinde pe el. Aha. N-avea unde să juca pe acolo. Deci, aia e. Sper că n-am pus mâna pe microfon așa că știu. Acum sper că m-auziți bine.
Bun. L-am scăpat și de ăla. Aha. Bun, deci hai. O luăm de data asta pe aici. Dăm un mic mare smoke gun. Așteptăm aici după perete. L-am luat. Am reușit că suntem inteligenți. Da, nu l-am mai luat și pe ăsta. Păcat. Plantare B. Bun, ăștia dezamorțează bomba. Puteți să o dezamorțez și o, dar în fine. Hai să vedem care e scorul pe tabela cu scor. 11-19, vedem. Tot asta ne luăm. Și cu asta. Și un ăsta ar fi bun. Așa îl dau. Și aici mă bag. Îl aud, îl aud. O luăm la ăștia. Aha. Mă luăm. Tot am făcut cel mai multe kill-uri, deci e bine. Tot astea. Acum dăm ăsta aici. Și acum așteptăm aici. Aștept mai aici, căci... Dar ăla acum o să se uite în partea cealaltă când va veni. Ăla se duce să planteze. Doamne, l-am văzut pe hartă. L-am văzut, dar nu la timp. Că n-am apucat să mai mă întorc, că mă împușcă. Rahat de joc. Împuțit de rahat. Ăsta joacă numai cu pistolul. De care dezamorsează? Dezamorsează. Hai că da. Hai că da. Și dacă nu bubuia bomba în pușca ăla. Asta. Și toate grenadele. Și pistolul e bun. Așa că... Nu vedea nimic. Eu aveam flash. Să mai dați challenge-uri pe care să le fac pe stand-off. Să nu uitați și de like-ul ăla. Haide mă, credeam că plantează. Credeam. Are și băiatul ăsta leagă. Hai că am reușit. 5-4 e decent. Decent, de nu mai putem. Ăla are medalie că joacă de 2 ani. Păi iau asta și cu asta, ca de obicei. Acum ăștia o să vină pe partea alaltă. Așa că mă bag aici.
L-am luat. Hai mă, ăsta trage cu spatele în mine. Cu spatele. What the fuck? Hai că am și câștigat. Tot așa că n-avem bani. Nu știu. Flash-ul. Smoke-ul. Hai, dă-l încolo, dă-l încolo. Bă, ăsta strage cap. Nu, băiatul n-are un an de jucat sau ceva, dar el trage cap, sare pe perete și trage cap. Trage și aiurea ăsta. Plecă de aici. Că de-ai smoke. Aha. În loc să pleci și să ia pe la spate, nu. Da, am decât de pistol. Pistol rămâne. Nu zic că e rău. Îl iau pe unul pe aici și... Gata. Hai, mă ia instant! Pentru a vă reaminti de noul canal din care fac parte, 8 Tryhard. Aici avem un concept de canal în care lucrăm toți trei. Mai degrabă 8 Chris, 8 Toxic Alex, ceva de genul, și eu. Și aici vom posta videoclipuri toți trei și individual. Vom face multe videoclipuri pe acest canal. Rămâneți pe fază că la ora 2 postăm alt videoclip. Deci nu uitați de un like și un subscribe la acest cont când vom posta. Și vă las cu videoclipul. Bun. Ne luăm shotgun-ul data asta. Mutăm asta mai aici. Bun, am reînceput. Am și murit. Că de ce nu? Am murit că ghișe, mi se blochează jocul. Și mai pot, că mi se întâmplă așa. Nu știu pe unde Dumnezeu vine. Dar o iau pe aici. Îl lua. Ia mă, acau. Nu mai mi-a acau. Doamne. Nici nu-mi lua acau. Și acum am pică netul, ce are? Cred că am pică netul. Doamne, bă, ăștia deja știu că mă duc pe aici. Se știe ce se face în astfel de cazuri? Gata, asta se face. Bun băieți, ăsta a fost episodul de astăzi. Noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!